Ce faceți, domnul Mușat, acolo? Hai mă, las. Hai mă, ce faceți? Ce faceți, a? Mă, pleacă-mă în pula mea de râs. Bă, ce faci acolo? Domnul Mușat, Eu nu am măta. ce rulați acolo? Am HH? măta tanța. HH? Rulați HH? Hai mă, lasă-mă că n-am chestia. Ce rulați acolo? Pătanța. Să-mi bag pula în Claudia atunci. În mami tău dacă vorbești de tănțelul. Tănțelul de la Drăgășani. E frumoasă viața în Anglia, vă place? Domnul Mușat? Filmează-mă și pe ăștia mici. Domnul Mușat? Plin de căcat. Am măta. Poftim? Hai mă, lasă-mă. Hai mă, uite-te încoa, uite-te în obiectiv. Hai mă, las trec cu pace. Uite-te în obiectiv. E, te ce limb de bulangiu. Bă, tragi la unde? Mușat. Domnul Mușat. De ce oftați? Hai mă, pleacă în pula mea cu ăsta altă gând. Chiar n-am chef în pula. Alte filmări nu faceți mai filmări când faci sigări. Ați transpirat?